când tot în jur e farmec și splendoare. Natura toată ne surâde neîncetat, azi școala noastră îmbrăcată în hainele de sărbătoare, cu mic, cu mare, toți aici ne-am adunat. Avem prilej de dublă sărbătoare, e ceas jubiliar pentru al nostru cărturar, Constantin Mandicevski, marcăm cea de 165 aniversare, iar școala 140 de ani frumoși adună în calendar. Noi suntem din Bahrinești, fete mândre și gătite, straile nesprimenite și ne dragul ne trăim, pe pământul cel cinstim. Noi vă invităm cu drag pe Bucovina ne leac. Hai, hai, hai la Bahrinești, măi, hai, hai, pe al nostru cai. Cu acest prilej de aniversare, la Liceul din Bahrinești, într-un cadru solemn și festiv, s-au adunat reprezentanții administrației publice raionale, liderii instituțiilor culturale și educaționale regionale, jurnaliști, membri ai comunității românești, cadre didactice, elevi și locuitori ai satului, desfășurând o prezentare dedicată patrimoniului cultural al familiei Mandicevski și activității Muzeului Școlar de Istorie și Etnografie. Acest muzeu deține un număr semnificativ de exponate și materiale despre viața și obiceiurile bahrineștenilor, ajută profesorilor în procesul educațional și contribuie la orientarea elevilor spre respectarea tradițiilor locale. Au fost prezentate scenete de nuntă locală, șezători, dansul vechi coasa, dansat de elevii liceului. Lăutarii satului au cântat și au acompaniat cântecul Cântecuc în Bucovina, interpretat de grupul vocal de fete, coordonat de colectivul pedagogic al liceului. Cântecucu, patălbina, te resune în Bucovina. Cântecucu, patălbina, te resune în Bucovina. Cântecucu, într-un redus, te resune ce ne uști noi. Costumele deosebite, tradiționale, și cântecele vechi populare au fost prezentate de gospodinele satului, care au demonstrat țesutul covoarelor și a pânzelor, așa numitele războaie. Toarce, Leane, toarce, toarce, căriuniță se întoarce, înapoi când a venit, tot pe tine te-a iubit. Inițiatorii organizării acestui eveniment au fost familia Catrini, având un colosal sprijin al comunității locale și al gospodarilor satului. Această familie de oameni inteligenți și muncitori este bine cunoscută prin munca lor asiduă în domeniul educației și cercetării istorice. De-a lungul multor ani, membrii familiei au studiat numeroase aspecte ale istoriei locale, contribuind semnificativ la păstrarea și promovarea patrimoniului cultural al regiunii. Mă bucur să mă aflu astăzi la Bahrinești, unde o familie bună, o familie de intelectuali, am vedere familia Catrini, au evaluat, au valorizat o moștenire spirituală deosebită. E vorba de familia Mandicevski și de cei 140 de ani de când la Bahrinești a răsunat vocea sfântă a învățătorului. Îi felicit din suflet și le doresc încă
mulți ani înainte de activitate, prosperă într-o valorizare a moștenirii noastre spirituale. Trecutul ține minte, mai există lucruri sfinte. Pentru ceafărul răsare și în cer e sărbătoare și e pace pe pământ, vom trăi pe acest pământ.